Seria Trauma, amintirea uitată care ne conduce. Episodul 3. Trauma tăcută din copilărie. Când ce nu s-a întâmplat doare mai multe decât ce s-a întâmplat. Nu doar cuvintele grele rănesc, ci și cele care n-au fost spuse niciodată. Ne gândim la copilărie ca la o perioadă frumoasă, inocentă, protejată, dar pentru mulți, copilăria a fost un loc în care nevoile emoționale au fost ignorate, minimizate, neînțelese. Nu ai fost bătut, nu ai trecut printr-o traumă mare și totuși te simți neliniștită în iubire, în nesiguranță în relații, în luptă cu tine. Pentru că trauma copilăriei nu este întotdeauna despre ce s-a întâmplat, ci despre ce ai avut nevoie și nu a venit. Ce este trauma tăcută? Ai avut nevoie să fii văzut și ai fost ignorat. Ai avut nevoie de validare și ai primit comparație. Ai avut nevoie de afecțiune și ți s-a dat performanță. Ai avut nevoie de blândețe și ai primit sarcasm. Ai fost un copil cu minte, dar nu fericit. Aceasta este trauma invizibilă. Când ai învățat că e mai sigur să nu simți decât să nu fii iubit. De ce e atât de greu de recunoscut? Pentru că nu are un moment precis. Nu are o rană fizică. Nu are o poveste dramatică, dar lasă urme în adultul care ești, în anxietatea relațională, în teama de a cere sprijin, în rușinea de a avea nevoie, în perfecționismul care spune: dacă sunt impecabil, poate voi primi iubire. Cum începem vindecarea? Prin a onora ce am simțit, chiar dacă ceilalți n-au văzut. Prin a spune copilului interior: ai avut dreptate să simți ce ai simțit. Prin a rupe ciclul să nu cerem din exterior ce nu ne oferim în interior. Prin a ne da voie să simțim, fără vină. Întreabă-te, ce mi-a lipsit în copilărie, chiar dacă nu mi-a fost rău? În ce mod mi-anulez emoțiile și azi exact cum s-a întâmplat atunci? Ce parte din mine am învățat să ascund pentru a fi acceptat? Pot fi adultul blând de care aveam nevoie când eram mic? Copilul care ai fost nu a avut de ales, dar adultul care ești poate alege, să simtă, să vindece, să nu mai repete și poate pentru prima dată să-i spună acelui copil nevăzut: nu ți-ai imaginat, chiar ai avut nevoie și acum te văd eu